Nu trebuie să mă cred de asta. Habar nu aveam până ceva care era mașină. Am vorbit puțin eu cu patronul, care era cu mine în mașină, a zis că sunt hârtii de multe cuvânt. Probabil vedeți în starea în care sunt, nu știu dacă aș fi avut banii aia sau dacă ar fi fost ce considerați dumneavoastră că sunt, vreau acum aici. Probabil mă tratam pe la Monte Carlo sau așa. De unde veneați? Dumneavoastră, imaginația este bogată, pentru că un criteriu în meseria dumneavoastră asta e imaginația. Din Anglia veneam. Cine v-a încărcat masa în cameră? Oamenii care încarcă, dar bineînțeles, am făcut mai multe pauze. Am avut direct de la Bristol în Coace. Teancurile cu bani români au spus două buchete. N-ați știut nimic? Deci v-am spus încă o dată. Nici nu știu despre câți bani e vorba să vehiculează. Singurii bani de care știu erau banii care aveam în cabină și care erau banii de curs. Care tot timpul eram la noi, plus banii care aveam în portofel. Patronul ce v-a spus? Ce știe despre existența bani? Patronul deocamdată nu am vorbit multe cu el, a fost și el în aceeași situație ca și mine, abia s-a externat, a zis să nu fac probleme, nu e treaba mea. Sunt hârtii, sunt bani trimiși de oameni care ducesc. V-ați întâlnit cu oameni care muncesc acolo? Da, el a putut să întâlnească. Da, nu, Acolo, nu așa. nu, adică, na, fiind în Anglia, știți că diaspora este destul de puternică și... Dar niciodată la modul de a lua bani sau... Deci nu vi s-au dat personal, practic, bani. Dar atunci cum am ajuns acolo? Cum ar fi putut ajunge acolo? Nu știu, e o întrebare la care aștept și eu. Mai erau 64 de ghiuli într-o pungă. Acela este o poveste care am spus-o și la poliție. Concret. Ori într-o parcare în Anglia, patronul a fost să satisfacă necesitățile și a găsit o pungă cu ce a făcut asta. Ălea sunt, pe tot continentul, unde sunt țigani. Țiganii umblă cu ele din parcări și probabil acolo le-a prins poliția și le-au aruncat. Ăsta le-a găsit și le-a adus la mașină. Nu știu ce acolo. E o pungă găsită? Da. Deci ea nu sunt ghiuri. De ce v-ați transportat? Că am văzut că era o sticlă de whisky, cafea. Luați de la oameni și aduceați în țară sau? Nu, cafeaua era a noastră. De ce transportat? Arii de avion. Pentru Eurostar, normal. Și banii, dumneavoastră știți că erau ai oamenilor de acolo, ai românilor din Anglia? Bănuiesc! Acum, la momentul de față, sunt în măsură să bănuiesc. Deci, situația aceasta mă afectează mai mult decât ce vedeți dumneavoastră. Patronul știa Este destul, bănuiesc că știa. Așa, dacă n-ar fi știut nici patronul, n-ar fi știut nici eu. Cam greu să crezi că poți să... Cel cu care mai erați în mașină? La vamă ați fost controlați? Da, am deschis ușile, oamenii în general s-au urcat, nu știu. Nu, vă dați seama că nu am trecut fraudulos. În momentul în care s-au pus cele două mochete, nu v-ați pus în semn de întrebare ce Mochetele tot timpul sunt în mașina noastră pentru că noi transportăm textile. Iar transportând textile pe un oraș, suntem obligați la România. erau țuri. Iar în momentul în care noi descărcăm în Anglia, din Anglia încoace venim cu marfuri diverse, am adus și mașini și de toate. Prima grijă este să strângem bările și mochete. Din Anglia ați mai încărcat ceva pe drum? Sau acolo a fost doar... Nu mai am strâns în loc până acolo. Deci probabil acolo s-au pus și bani.